Dar nu cred că nu e. La vederea foto, așa de Eu nu vreau să mă legitimez. Nu este cazul de amendă, dar dacă să colaborăm, să ne facem din ca să fie sigur că nu o să facem Dar nu trebuie, dacă e manifestare culturală, nu trebuie autorizație. Care e problema? Am apuc de cântat, n-a fost timp, eu manifestare. Dar pregătește-te că acum vine. Uite-l în dreapta. Vezi? Ăla care e pe trepte. Ăla o să vină și încoace. Da, bine, să mă întrebe de interesat. Îi dau totul, dar e... Și sufletul, dacă... Să fie să mă